Poezie. Decalogul. Idol să nu-ți faci nici când din vreun lucru sau ființă, Domnului să-i dăruiești ascultare și credință. Să nu cauți chip ciopliți nici vreo altă înfățișare, Domnului se cuvine slavă, cinste și închinare. Cele mai frumoase vorbe să-l alegi când vrei să spui cât de mare este Domnul, cât de înaltă slava Lui. Despre veșnicul său nume nu vorbi cu nepăsare, caută întotdeauna sfânt cuvânt de adorare. Zi de sabat ne-a dat Domnul pentru rugă și cântare. Ne oprim în ziua șaptea de la orice lucrare. Zi de templu e sabatul. Domnul jurul său ne adună în bucuria mântuirii, iar și iară să ne spună. Și mai spune încă Domnul să respecti pe tăi părinți dacă vrei să fii în ceruri la oaltă cu cei sfinți. Nu vorbi de rău pe nimeni, nici prieten, nici vrăjmaș. Căci acel care urăște se numește ucigaș. Nu vorbi cu vreo ocară pe cel care ți-a greșit, ci în partea lui povară chiar atunci când te-a lovit. Fapta ca un nu fără alb, gândul ca un crim să-ți fie, inima să-ți strălucească de frumos și curăție. Peste lucruri ce josesc, nu ochii a ta privire. Ochiul tău pe dumneavoastră să-și găsească fericire. Chiar prin lipsuri de voi trece și oricât ar fi să-mi dur, m-a învățat în lege Domnul niciodată să nu fur. Când mă întreabă mama, tata, adevărul eu îi spun. Adevărul pentru mine este lucrul cel mai bun. Tot ce-mi trebuie în viață știe bine Dumnezeu. Eu ascult a lui povață, nu poftesc ce nu-i avem. Amin.